Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Eu sunt Meme și ca de obicei, înainte de toate, vă reamintesc cât de minunați sunteți. Astăzi voi face previziunile pentru săptămâna 8-14, să vedem ce mesaje ne apar pentru fiecare zodie în parte. Vă rog tare mult să vă folosiți discernământul și să luați de aici doar lucrurile care se aplică pentru situațiile voastre de viață. Înainte de toate, vreau să vă mulțumesc tuturor celor care faceți parte din comunitate, tuturor celor care aveți sufletul deschis pentru gândurile bune, pentru mesajele voastre frumoase. Iar dacă ești aici pentru prima dată, te invit să te abonezi și să apreciezi acest clip dacă găsești mesajele utile. Înainte de a începe, voiam să vă transmit că în această săptămână voi fi cu familia în vacanță și că ne reauzim începând cu 16 iulie, când revin acasă. Să vedem! Voi extrage din oracol energia generală pentru toată lumea și apoi vedem pentru fiecare zodie în parte ce ne spune dedicat. Să înțelegi conceptul de polaritate. Eu, tu, alb, negru, rece, cald. Și avem numărul 25 aici, care vorbește despre iubire necondiționată, empatie, despre creativitate, clarsimțire, artă și frumos. Puterea sacră a lui Da. Și avem aici un simbol al peștilor și numărul 30. Adică capacitatea noastră de a reveni în permanență la sentimente mai bune, de a oferi șanse, de a ne aloca șanse, de a o lua de la început, pentru că suntem capabili să facem asta. Și manifestarea vine din a face. Gând și acțiune. Gând și faptă. Și avem numărul 59. Tot ceea ce ține de relațiile de iubire vine din propria noastră credință. Exact asta ne spune energia pentru această săptămână. Și se leagă foarte bine cu faptul că pe 11 Venus va intra în semnul Leului, în timp ce Pluton se regăsește în Vărsător în perioada de retrogradare și va face o opoziție cu acesta. Venus vorbește despre relații, stimă de sine, bani, iubire, iar Pluton vorbește despre transformare, putere, obsesie, regenerare. Leul vorbește despre iubire, generozitate, bucuria vieții, în timp ce Vărsătorul vorbește despre inovație, despre a face lucruri inedite, despre lucruri atipice, despre tehnologie, dar și despre umanitarism. Iar aici intervine axa voinței, să o denumim. Ce vreau eu, cum iubesc eu, al meu, ce vrei tu, cum iubești tu, al tău sau al nostru. Este o săptămână pentru relațiile de iubire, care sigur că pot fi sudate sau dezbinate. Avem polaritatea. În permanență, noi avem de ales. În permanență există două versiuni în tot ceea ce facem, sau mai multe. Tot ceea ce spun și transmit eu astăzi aici este un potențial de manifestare. Nu înseamnă că este bătut în cuie, dar nu înseamnă că nu se întâmplă. Totul ține de frecvența pe care voi vă regăsiți în acest moment și de rezonanța voastră cu aceste mesaje. Vom începe cu berbecul. Pentru berbec, această săptămână se anunță exuberantă și efervescentă. Voi o veți avea pe Venus în casa a 5-a, însă, în opoziție, Pluton din Vărsător va fi pe casa a 11-a pentru voi. Asta înseamnă ce vreau eu în relațiile mele de iubire, bucuria mea, cum mă distrez eu față de grupul social, față de prietenii mei cei mai buni sau față de ce vrem noi împreună, ca și cuplu. Această săptămână aduce bucurie, aduce reușite, poate aduce forță, atenție la orgoliu, atenție la egoism și atenție la cât de vehemenți sunteți în ideile pe care le aveți. Pentru foarte mulți dintre voi, dacă aveți copii, va fi o săptămână excelentă să vă reconectați cu aceștia sau să plecați în vacanță. Aici avem persoană oficială. Atenție, exact cum am spus, la lucrurile pe care vreți să le faceți voi în mod direct, la momentele în care vă impuneți punctul de vedere pentru a nu-i deranja pe ceilalți, pentru că s-ar putea să nu vă dați seama de cât de puternic vă impuneți punctul de vedere. Pot fi chestiuni pe care le rezolvați în
treburi oficiale. Aici avem regina de spade. Atenție să nu fiți tăioși în comunicare. Uite, o reușită în plan personal în această săptămână. Pentru a putea avea parte de acea bucurie despre care am vorbit, este timpul, sau cel puțin pe parcursul acestor zile, cu cât lași mai mult garda jos, cu cât ești mai atent la ce spui, cum spui și la modul în care spui lucrurile, cu atât mai bine va fi. Poate fi aici o vacanță oficială cu familia, poate fi aici ceva ce se întâmplă oficial la nivel de familie, poate fi aici ce vrei tu versus ce vor ceilalți și să apară un conflict. Și asta se poate. Ideea de bază este aceasta. Să încerci să te bucuri de această săptămână și să încerci să faci, să depui un efort, cât de mic, cât de mare, să faci lucrurile să fie bune, atât pentru tine cât și pentru ceilalți. Să asculți. Cheia succesului pentru berbec este să asculte și ce vor ceilalți să facă. Mulțumesc tare mult, vă doresc să aveți o săptămână minunată, merg către următorul semn. Pentru Taur, să vedem ce aduce săptămâna. Mesaje, discuții. Poate fi o săptămână în care vrei neapărat să faci ceva. Fie că vorbim despre chestiuni administrative, legale, oficiale sau despre comunicarea cu ceilalți, a venit timpul să fii atent unde ești nerăbdător sau de ce îți este teamă, de ce creezi mici obsesii sau de ce vrei neapărat ceva anume. Pentru că această nerăbdare, această stare, poate fi și de anxietate și de panică, te poate izola. Obiectivul pe care tu ți l-ai propus, într-o oarecare măsură, te izolează și s-ar putea să nu îți placă acest lucru. La nivel astrologic, pentru voi toată această energie va fi cumulată sau direcționată către casă, către cumpărături pentru casă, către facturi pe care le poți plăti și să vezi cum jonglezi cu lucrurile, cum prioritizezi ceea ce ai de făcut. Poate fi vorba despre planuri pe care vi le faceți acum, tu și familia ta, poate fi vorba despre faptul că, fiind sub această energie senzuală a planetei Venus, poți cunoaște pe cineva, poți regla ceva ce a rămas suspendat sau neclar din perioada anterioară. Dacă ai ceva pe suflet, foarte important va fi să încerci să-ți stăpânești emoțiile. Mai pot fi aici chestiuni legate de bani care să apară în atenția ta în această săptămână, pentru care poți avea reușită. Nebunul. O încercare de a o lua de la început. Cavalerul de monede. Pot fi chestiuni legate de bani și de casă, exact cum am spus. Oferte de loc de muncă, poți face ceva concret, poți face cumpărături și achiziții pentru casă, pentru că acum îți faci calculele. Dacă ai ceva plănuit, acum este un moment foarte bun să acționezi, însă să iei în calcul pro și contra în tot ceea ce vrei să faci. Cu cât vei fi mai empatic și mai deschis la nevoile celor din familia ta, cu atât îți vor întoarce mai mult satisfacție la nivel personal și te vei simți mai bine. Eu vă mulțumesc tuturor, să vă bucurați de această săptămână, merg către următorul semn. Gemenii în această săptămână vor fi foarte creativi. Unii veți călători, iar ceilalți veți fi foarte determinați și foarte creativi în lucrurile pe care vi le propuneți. Sigur că va exista comunicare pretutindeni, sigur că veți fi ascultați, auziți, validați. Ce trebuie să înțelegeți și cu ce trebuie să rămâneți în mod direct este faptul că aveți nevoie de foarte multă odihnă. Uite, aici este vorba despre relația voastră, comunicarea cu partenerul, unde sigur că puteți avea foarte multă bucurie în această săptămână sau poate merge în direcția opusă comunicarea, să aveți diverse mici conflicte, dar care au sensul și scopul de a vă ajuta pe voi să ajungeți la un numitor comun. Pare a fi o săptămână bună, mai ales la nivel de relații, unde cineva spune da, unde ai o reușită. Cineva îți face pe plac. 9 de spade, Pajul de spade. Exact cum am spus, aveți nevoie de odihnă, aveți nevoie să vă aranjați gândurile pentru a vă face noi planuri. Dacă aveți provocări în zona aceasta a relațiilor,
Cu partenerul de viață sau cu ai voștri copii, veți avea oportunitatea în această perioadă să reglați aceste conturi. Ce provocări aveți voi acolo se rezolvă, pentru că avem aici arhetipul peștilor care spune cu empatie, cu blândețe, cu răbdare, treci marea, exact cum spune și proverbul. Dacă ceva nu-ți convine, spune, dar și acționează. Prin puterea exemplului tău îi vei inspira pe cei din jurul tău să fie mai buni și situațiile tale de viață să fie de succes, să ai parte de ceea ce îți dorești. Sunt niște vești care poate te stresează, dar vei reuși să fii un bun alchimist, să le rezolvi chiar și de la distanță dacă ești în vreo călătorie. Și de asemenea, aceste cărți spun că dacă ai fost ocupat foarte mult cu locul de muncă, în această perioadă a venit momentul să te concentrezi pe familia ta, pentru că de aici îți vine ție energia creativă, de aici te încarci tu cu energie bună, de aici ești susținut. Familia și apoi prieteni. Aveți o săptămână minunată, vă doresc, merg către următorul semn. Pentru rac, această săptămână pare să fie direcționată către zona financiară, unde să aveți grijă mai mult ca oricând. Pentru că s-ar putea să existe mici tensiuni, atenție de asemenea la orgoliu, la cât de tare vă impuneți punctul de vedere. Serviciul, zona financiară, de unde vă câștigați voi banii sau în chestiunile pe care le aveți la locul de muncă, îndrăgostiții, alegeri pe care le aveți acum la îndemână, puteți atrage situații favorabile în viața voastră, mai ușor ca oricând, mai ales la nivel financiar. Pajul de cupe, 8 de cupe și diavolul. În zona planului financiar s-ar putea să fie mici tensiuni, mai ales în ceea ce privește banii, sau să fie nevoie să fiți mai stricți, mai exigenți dacă sunteți într-o poziție de management. Poate fi vorba aici despre faptul că sunteți tensionați din cauza copiilor sau a venit vremea să fiți atenți la orgoliu, pentru că dacă acționați mai prudent, mai empatici, mai iubitori, și lăsați în urmă această stare de tensiune, această voință de fier, veți obține mai multe lucruri. Și în relația de iubire pare să fie o luptă pentru putere, unde ce vreau eu nu coincide cu ce vrei tu. Dar și aceste lucruri pot fi rezolvate prin empatie, prin arhetipul peștilor, prin înțelegere și prin iubire necondiționată. Poți primi o promovare de asemenea, sau dacă aveai vreo chestiune care este legată de autorități, poți avea parte de o reușită. Totul depinde de cum vei privi tu lucrurile și de cât de relaxat vei porni la drum pentru a le obține. Mulțumesc tare mult, să aveți o săptămână minunată, merg către următorul semn. Pentru Leu, această săptămână vine cu energie foarte bună, vei fi vizibil, vei fi în centrul atenției. Există aici o nevoie puternică de validare, să fii văzut, să fii luat în calcul sau să iasă ca tine lucrurile sau chestiuni de genul ce vreau eu, uite, este mai bine decât ce vrei tu, sau ce spun eu este corect, ce spui tu nu. Să apară mici conflicte în această direcție. Însă este o săptămână foarte bună în care poți obține, prin capacitatea ta, prin voința ta, ceea ce anterior nu ți ieșea, nu ți era accesibil. Te va ajuta foarte mult să te reconectezi la suflet această săptămână și să faci lucrurile să fie mai armonioase în viața ta. Avem aici ceva ce faci în mod recurent, un obicei, un tipar, să fii atent la modul tău de a opera, pentru că s-ar putea să intri repede în panică atunci când lucrurile nu îți sunt pe plac. Dacă ai situații care te stresează la locul de muncă, să știi că ai alternative și ai alegeri la îndemână pentru a ieși din acele situații care te stresează. Asul de cupe, 9 de bâte, justiția. Pentru voi, dragii mei, energia spune, nu ți opri pasul acolo unde nu se aude râsul. Mai exact, nu ești într-un loc unde ești apreciat, mergi în altă direcție pentru că se poate. Există alternative.
ai confirmarea că se poate. Acționează pentru că reușești. În relațiile de iubire, simți că nu ești validat, simți că nu ești văzut. Vezi tu de drumul tău pentru că lucrurile se corectează de la sine. Poate ești validat, dar nu ți se spune, poate trebuie să ai un pic de răbdare pentru a înțelege că unele lucruri necesită timp. Este o situație pe care o rezolvi în această săptămână, îți poți găsi un partener dacă ești singur, te poți relaxa, te poți conecta și la suflet și la familie, partenerul tău de viață, ceva se corectează, ceva se vindecă, depășești o situație stresantă. Pentru tine este o confirmare că poți mai mult decât ai, că poți fi mai bine decât ești, că ești iubit deja. Iubirea vine din interiorul tău, iubirea vine și din partea celorlalți. De asemenea, dacă aveți chestiuni legate de autorități, le puteți rezolva. Primiți o mână de ajutor din partea cuiva. Vei rezolva niște chestiuni importante, indiferent unde te afli și ce vrei să faci. Mulțumesc tare mult! Vă doresc să aveți o săptămână minunată. Merg către următorul semn. Pentru Fecioară, energia spune că pe parcursul acestor zile ai nevoie de odihnă. Și dacă vrei să faci ceva, să te gândești la ceva, ai vreun plan, să te retragi departe de ochii lumii pentru a putea gândi mai limpede, pentru a avea o perspectivă mai amplă asupra lucrurilor pe care vrei să le întreprinzi. Ca și la Leu avem aici disperare și gânduri. Poate fi oboseală și este deja o oboseală cronică pentru că ai foarte multe responsabilități, dar pentru care ai și foarte multe soluții la îndemână să te organizezi mai bine. Planuri și idei, așa cum am menționat, spânzuratul care ne-a apărut în poziție întoarsă și nebunul. Planurile tale dau roade, ai nevoie de organizare mai bună, să fii un pic mai calm, să fii un pic mai odihnit pentru a putea vedea cu claritate care este următorul pas. Vei reuși să te eliberezi dintr-o situație care te-a stresat. Ceea ce îți planifici tu acum sau ceea ce vrei tu acum are o soluție. Trebuie doar să acționezi. Ești etapa de planificare. Nu forța lucrurile. Lasă săptămâna să se așeze din aproape în aproape pentru tine, pentru că poți reuși să vezi un rezultat concret din ceea ce îți propui să faci. Indiferent că vorbim despre relațiile de iubire, copii, casă, loc de muncă. Această perioadă îți aduce o șansă în plus. Să reușești, o garanție în plus că poate ești pe drumul cel bun, dar că trebuie să faci ceva să susții ceea ce tu îți dorești în acest moment. Trebuie să acționezi, să treci la următorul pas, dar nu înainte de a te odihni și de a avea mintea limpede pentru a ști cum să acționezi. În tot cazul, vei depăși această perioadă de stres. Eu îți doresc să ai o săptămână frumoasă, merg către următorul semn. Pentru Balanță, această săptămână se anunță a fi una plină de socializare. Vor fi foarte multe evenimente sau cel puțin tendința de a petrece timp cu prietenii sau această tendință în care prietenii vă caută, vă sună, vor să discute, să vorbească. Însă este o săptămână și pentru a vă face o nouă strategie, pentru a vă gândi la viitorul vostru, la ce aveți de făcut în timp ce vă relaxați și aveți parte de voie bună. Locul de muncă, profesia și energie feminină. Poate fi vorba despre faptul că vorbiți cu prietenii voștri care vă susțin, vă ajută sau din ceea ce auziți la ei, luați voi niște decizii importante pentru viitorul vostru. Prietenii vă pot inspira, vă pot ajuta în chestiunile pe care voi le aveți acum în minte. În relațiile de iubire pentru voi, unde trebuie să fiți atenți la îndatoriri și responsabilități. Cine ce face sau cât vreau de la partenerul meu de viață, pentru că s-ar putea ca eu să vreau să fac ceva și el să vrea să facă altceva. Și atunci când privim întregul, suntem fericiți. Când privim fiecare în bucățica noastră, s-ar putea să apară conflicte. Evitați această luptă pentru putere și faceți echipă, pentru că veți avea rezultate mai bune. Cavalerul de cupe, o săptămână de voie bună, de armonie, o săptămână în care, după cum spuneam,
veți traversa, veți avea așa sentimente de bine, de iubire, declarații de iubire, sunteți văzuți, apreciați, complimentați. Puteți cunoaște pe cineva, dacă nu ați cunoscut deja, care să vă dea un pic lumea peste cap. Sigur că este și foarte multă pasiune și senzualitate aici. Se întâlnește Venus cu Pluto, pasiunea cu senzualitatea. Și uite cum respirați voi ușurați și la locuri de muncă s-ar putea să aveți apreciere din partea cuiva. Mai ales dacă la nivel de autoritate aveți ca superior o doamnă, o șefă, energie feminină. O săptămână bună pentru voi, să știți, în care obțineți foarte multe lucruri pe care vi le doriți. Și la locul de muncă, dar și în relații. Primiți vești bune, care vă încântă sufletul și care vă ajută, vă determină să fiți mai hotărâți și în viitor, să aveți mai multă încredere în voi. Mulțumesc tare mult! Merg către următorul semn. Pentru Scorpion, această săptămână vorbește despre muncă și autoritate. Cum ești tu ca o autoritate în viața celor din jurul tău și la locul de muncă, dar și în raport cu ceilalți, unde îți impui foarte tare punctul de vedere, pentru că s-ar putea să intri în lupte pentru putere, dar care să lase șifonate toate părțile implicate în acea luptă. Și această săptămână îți recomandă să fii om de echipă, să fii un bun coechipier, să vezi că sunteți mai mulți implicați sau să asculți un alt punct de vedere. Asta îți va aduce o creștere personală, dar și pe celelalte planuri, la orice nivel. O călătorie și locul de muncă. Se schimbă ceva la locul de muncă sau trebuie să fii tu atent când impui ceva, când spui ceva, cum te poziționezi atunci când transmiți aceste lucruri. Voi aveți Capricornul în casa a treia, care este foarte exigent. S-ar putea să fie ușor tranșant, exigent pe parcursul acestor zile sau să fii glumeț, dar ceilalți să nu te înțeleagă. Încearcă să fii un pic mai delicat și încearcă să te bucuri de viață, pentru că vei avea parte de un început. Poți remedia ceva ce te-a supărat înainte sau ceva ce te-a stresat. Uite, ai energie să faci niște lucruri formidabile, niște bani pe care îi poți obține, ești creativ, ești senzual și poți să-ți impui punctul de vedere. Atât că această energie de foc este una destul de aprigă și nu toată lumea o înțelege. Începi ceva, începi un nou proiect, vin către tine niște bani, ești pasional, ești văzut. Atenție, după cum spuneam, la acea mândrie sau la a nu te impune foarte tare. Naturul tău este învărsător, despre el vorbim aici, despre Pluton, care o va ataca puțin pe Venus. Ar putea să fie o mică obsesie aici legată de pasiune, de control, să vrei să iasă lucrurile într-o anume formă și ele ies până la urmă, doar că s-ar putea să nu fie totul autentic 100%. Cineva să-ți facă pe plac doar de gura ta. Aici ai un pic de lucrat, pentru că, uite, ai reușită, lucrurile se obțin ușor, poți obține mai ușor ca oricând ceva, poți avea parte de complimente mai ușor ca oricând, atât că s-ar putea tu să nu fii împlinit 100% în sufletul tău. Așa cum am spus, niște bani pe care îi primești, încasați niște bani, ai o reușită, poți obții un loc de muncă, poți să cunoști pe cineva. Este bună pentru tine energia în acest moment prezent. Alegerile tale îți vor aduce succes săptămâna asta. Mulțumesc tare mult! Merg către următorul semn. Pentru Săgetător, această săptămână vine cu o ușoară nevoie urgentă de a finaliza ceva. Aveți o apăsare. Trebuie, există un trebuie pentru voi aici în dicționarul vostru mental și aveți nevoie de o strategie nouă unde trebuie să reevaluați ceva. Să luați în calcul că mai există alternative acolo și că puteți avea parte de reușită în ceea ce vă propuneți. Trebuie doar să fiți deschiși. Uite, să fiți voi foarte atenți la cum judecați o situație, la
cum vă gândiți să rezolvați lucrurile. Doar gândurile voastre v-ar putea împiedica. Pot fi și chestiuni legale sau oficiale aici, dar pare poate puțin confuză sau încălcită săptămâna, veți reuși ce vă propuneți. Regina de cupe, 10 de bâte, 4 de cupe. Este ceva ce vreți să faceți urgent. Fie sunteți foarte ocupați cu o misiune pe care o aveți, cu o responsabilitate pe care o aveți și ați vrea mai multă odihnă sau timp mai mult pentru voi înșivă, fie pur și simplu veți obține un rezultat foarte bun care vă încântă sufletul. Pot fi rezultate bune, cineva să fie corect, o situație se remediază, poate fi și la nivel de sănătate aici, unde nu credeați că rezolvați ceva anume, veți rezolva, chiar dacă veți avea un pic de luptat cu rutina, cu energia, cu oamenii din jurul vostru, veți rezolva. Aveți această capacitate pe parcursul acestor zile să navigați, chiar dacă este un slalom, printre responsabilitățile zilnice și să reușiți să vă recăpătați bucuria până la urmă. Veți zâmbi, vă veți bucura de rezultatul pe care îl obțineți. Poate fi ceva legat de copiii voștri sau poate fi vorba despre faptul că este această urgență pe care o aveți, dar pe care o rezolvați, să știți. Trebuie să vă folosiți intuiția voi în această perioadă. Prin intuiția voastră veți naviga și intuiția ține de responsabilitate. Cum prioritizez? Ce fac acum? Lucrul 1 sau lucrul 2? 1 sau 2 în permanență. Și veți vedea că vă veți descurca precum peștele în apă, fără niciun fel de problemă. Puteți cunoaște pe cineva, vă puteți unii dintre voi împăca cu cineva care înainte v-a respins. Dacă cineva vă respinge, să știți că există și viață după. Sau mai încercați odată. Asta spune energia pentru voi. Eu vă doresc tuturor să aveți o săptămână minunată, merg către următorul semn. Pentru Capricorn s-a acumulat foarte multă oboseală și voi aveți nevoie să vă eliberați de ceva. Nu m-ar mira să vă simțiți în zona bazinului așa destul de tensionat sau să aveți ceva provocări cu stomacul, pentru că acolo vi s-au strâns emoțiile. Aveți nevoie de odihnă, de sport și de relaxare. Veți putea remedia o situație care a fost incorectă. Uite, ceva ce nu era clar, acum devine clar sau posibil. Veți purta niște discuții care remediază niște situații, veți avea niște soluții oficiale, veți putea avansa în niște demersuri pe care le aveți în minte sau pe care deja le aveți pe rol, în desfășurare. Cavalerul de cupe, 8 de spade și moartea. Asta înseamnă că în relațiile de iubire unde situația este blocată, se deblochează. Veți vedea progres, orice ar însemna asta pentru voi. Dacă sunteți singuri, veți vedea că poate apărea cineva. Dacă aveți chestiuni la locul de muncă pe care nu le puteți rezolva, cu vorbă bună veți rezolva. Vorba dulce mult aduce și aduce mai mult decât v-ați fi așteptat. Se corectează o situație, aveți forță la nivel fizic, dar nu înainte de a vă odihni. Trebuie să vă recăpătați forța, să vă regenerați. Este o săptămână în care oricât de mult ați accelera voi pedala, veți fi cumva împiedicați de energia momentului prezent să avansați dacă nu vă recalibrați la nivel energetic. Descurcați o situație, exact cum am spus. 8 de spade este un blocaj care, uite că poate fi îndepărtat și puteți soluționa ce vă apasă pe voi acolo cel mai mult acum. Comunicarea cu persoana iubită, la locul de muncă, dacă nu vă găsiți loc de muncă, orice. Acțiunea trebuie îndreptată către odihnă și când aveți mintea limpede veți vedea și soluții mai multe cum să remediați.
Vă mulțumesc tuturor, vă doresc să aveți o săptămână minunată, merg către următorul semn. Pentru Vărsător, această săptămână va fi orientată pe partenerii voștri sau pe nevoia voastră de a fi susținuți de partenerii voștri. Puteți începe noi proiecte, puteți face lucruri noi pe care vi le-ați propus, însă forța voastră vitală va veni din liniștea din casă sau din liniștea din relația pe care o aveți sau din liniștea mediului de lucru pe care îl aveți acolo cu ai voștri clienți, cu partenerul de afaceri. Orice feedback, orice laudă, să spunem, orice confirmare că ați făcut un lucru bun pe voi în această săptămână vă ajută. Familia, partenerul sau partenera și energia aceasta de echipă, energia feminină. Reconectarea la suflet, reconectarea la conceptul de familie, reconectarea la ideea de relație. Cu cât veți fi mai mult o echipă, voi și celălalt sau cealaltă în această săptămână, cu atât mai bine. Sau aveți ocazia să remediați niște lucruri, pentru că asta vă încântă pe voi acum. Roata destinului, șansa, 7 de zbâte și 9 de cupe. Vă ies lucrurile, vă ies proiectele, poate aveți zile mai complicate, unde desigur că energia din casa voastră, energia partenerului vă va ajuta foarte mult. Dacă nu aveți parte de susținere, spuneți și cereți partenerului de viață să vă ofere spațiu pentru ca voi să vă manifestați, să vă ofere liniște dacă asta vă face bine. Ai o reușită, ceva pentru care ai lucrat mult, pentru care te-ai luptat mult, se întâmplă. Vezi cu ochii tăi ceva, un progres, un rezultat bun care ți încântă sufletul. Poate fi vorba și despre casa în care locuiești, poate fi vorba și despre faptul că te eliberezi de o situație stresantă cu ajutorul cuiva drag în această săptămână, dacă nu ai deja o relație de cuplu. Dacă ai, poți fi omul potrivit la locul potrivit și poți întâlni pe cineva care să te ajute pe tine să te reconectezi la suflet și să-ți recapeți încrederea în iubire, în frumos. Aici este șansa, ai noroc. Pentru voi săptămâna asta vine cu noroc și oportunități multiple să realizați, să obțineți ceea ce vă doriți. Vă mulțumesc tare mult, merg către următorul semn. Pentru pești, această săptămână pune foarte mult amprenta pe zona de sănătate și pe abordări noi în rutină. La nivel de tipar mental sau pur și simplu la nivel de grijă față de voi înșivă și de corpul vostru. Trebuie să reevaluați ceva, trebuie să țineți cont și de faptul că voi aveți în această perioadă și Neptun aici în retrogradare și Saturn aici în retrogradare și Saturn vă poate lua din vitalitate. Desigur că vă învață acum cum să faceți lucrurile mai bine pentru ca voi să aveți singur capacitatea de a vă autoregenera, să spun așa. Să fiți atenți la sănătate. Energie feminină și echipă și prosperitate neașteptate. Uite, ceva neașteptat la locul de muncă. S-ar putea voi să lucrați foarte mult și în această săptămână, uite, să vină către voi lucruri bune, reușită, dar atenție la sănătate. Nu merită nimic să plătești cu sănătatea. 4 de monede, nebunul și 6 de bâte. Fix casa 6 este la voi în discuție, rutina, sănătatea, mentorii, poți cere ajutorul cuiva, poți face echipă cu cineva și vei fi surprins să vezi că oamenii te ajută, oameni care poate înainte nici nu te băgau în seamă sau dacă înainte erai obișnuit să faci lucrurile singur, acum poți cere ajutorul pentru că îl primești, poți delega din responsabilități, din sarcinile tale, poți fi învoit pentru a merge la un consult medical sau trebuie să schimbi ceva la nivel de rutină pentru că așa cum faci lucrurile acum, nu poți obține mai mult. Asta spune Saturn acolo în retrogradare. De îndată ce ai o nouă abordare, te maturizezi puțin, ești mai organizat, porțile către succes sunt larg deschise pentru tine. Poți cunoaște pe cineva
în zona locului de muncă este recomandat să nu te implici emoțional sau să ai o relație cu cineva, mai ales în această perioadă, pentru că nu are neapărat șanse de reușită acea oportunitate. Nu este imposibil, dar trebuie acționat foarte prudent și foarte matur. Ai aici un proiect care poate ți începe, ceva ce te motivează să produci această schimbare mare, de altfel de care ai nevoie pentru a putea fi sănătos. Mintea sănătoasă în corp sănătos aduce și produce minuni. Eu vă mulțumesc tuturor, să fiți bine, să aveți o săptămână minunată și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!